o să vezi acolo priză. Vezi? Vezi? Tătăiță! Spune tată dacă vezi. Băi, da, cum să nu văd? Așa. Stai și mai. Da, mami, ia să vedem cum se face. Arată-l tata. Stai și mai aproape, tată, să-l țineți mai de aproape. Da, ia uite ce face Vlad. Da, mă, și dansăm? Așa, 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 mami, da, dansăm. Ha, ha, da, așa, mami, așa, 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 mami. Dansăm și noi, hai. Așa, mami, așa. Așa. Ha, și acum ținem de ăsta și cum dansăm? Cum dansăm? Așa. Așa, mami. Așa, călât. Ha, ha. Da. Da, acum nu mai punem picioarele, da? Gata, hai că Da. te atunci. Hai, apasă pe tot ăsta. Hai.